Da, Evita. Ce faci, iubire? Uite, bine, nu cam ce faci. Bine, fii atent. M-a oprit poliția în trafic și mergeam Așa. foarte repede cu mașina și le-am zis că fug repede acasă pentru că ai căzut pe scări. Nu știu cum faci, cum nu faci. Trebuie să cazi pe scări, frate. Băi, ești nebună? Băi, la mișto? Să mor eu dacă te mint cu ceva. Vin cu poliția acasă, Adrian, mișcă-te. Ești pe drum acum? Sunt pe drum cu poliția. În cât timp ajungi? În 20 de minute. Hai bine, hai, pa. Pa. A few moments later. Vedeți cu mine. Dacă vă zic că a căzut pe scări, ia uitați. Mama, era Ce mișto? faci, iubire? Bă, era mișto? Râzi. Ce faci? M-am Ai blocat căzut pe pe tot. scări? Ai căzut pe scări? Bă, dar... Bă, era mișto? Păi, mai râdeam și eu puțin de tine, nu? Mamă, ce prost, deci, bă, frate, stai ca prost, deci... Asta este, Diana, acum ce vrei să facem? Haide, salută lumea. Nu mai fac un viața n-așteaptă, nu te treacă de aici.